Bună, dragilor! Bine ați venit la Creează împreună cu Ela. În acest tutorial am să reciclez sticle decorate cu paste făinoase. Pe lângă acestea, v-am atașat poze cu două lucrări mai vechi realizate de mine, înainte de a-mi deschide canalul de YouTube. Cea mare este realizată pe o cutie de metal de la Măsline de 4 litri, iar cea mică este pe un vas de ceramică de la Flor ce era fisurat. Pentru realizarea acestora am folosit aracet, spray-uri acrilice, paste făinoase de diferite modele, șervețele, apă și un vas pentru a prepara amestecul de aracea cu puțină apă. Vă doresc o vizionare plăcută!
Dragilor, aici se încheie acest tutorial. Vă mulțumesc pentru vizionare, iar dacă v-a plăcut această idee, nu uitați să-mi spuneți părerile voastre în secțiunea de comentarii. Vă pup, vă îmbrățișez cu drag și ne auzim cât de curând la următorul tutorial.